Spargerea secolului. Un dobitoc se ține, ălaltul se ridică. Deci are 30 de kg ud, a făcut pipi pe el. Ce v-am zis, ce mă? Băi, a cântat Unitatea? Gajule! Gajule! Uite, uitați prostul care a efectuat spargerea. Băi, alt prost în unitatea unde e? Da? Unitatea? Am o întrebare, toate trec cu sateliții aia, cu camerele. Mai las cu dreapta să fie la mine. Nu mai. Să făcut? Băia, visian.